găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală, de data aceasta pentru ultima săptămână din noiembrie, mai precis perioada cuprinsă între 24 până pe 30 noiembrie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Dar înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să răspund unei doamne, Georgeta, căreia i s-a părut că în ultima lectură pe care eu am publicat-o am vorbit cu perdea vis-a-vis de anumite cărți pe care dânsa le considera foarte negative și eu cumva am evitat subiectul. Cum era foarte mult de explicat, am ales să o fac la începutul acestei lecturi și poate și pentru alții care ar putea avea această nedumerire, trebuie să vă spun că în tarot există două grupuri de etalări. Etalări închise, cele pe care eu le-am folosit în ultima mea lectură cel puțin. Ce înseamnă asta? Că dacă aici avem o carte, aici avem una, aici avem alta, aici avem alta și aici avem alta. Asta este o lectură închisă. Ce înseamnă asta? Fiecare poziție reprezintă ceva. În momentul în care eu aici pot să am, nu știu, turnul sau un alt arcan major care sperie, moartea sau diavolul, pot să am în poziția asta. Iar poziția asta mie îmi spune că este vorba despre ce te ajută pe tine, atunci această carte va trebui interpretată ca atare. Nu contează cât de negativă este. Pentru că trebuie să vă spun un lucru. În tarot, fiecare carte are o latură pozitivă, cum are o latură negativă. Cu diferența că unele, într-adevăr, au, cum să spun eu, negativitatea sau pozitivitatea e un pic mai elevată, e un pic mai ridicată. Dacă, de exemplu, aș fi mers o lectură deschisă, asta înseamnă că voi pune cărți până când le termin pe toate. 78 de cărți câte sunt. Da? Asta este o lectură deschisă în care fiecare carte merge un parcurs. Da? Pleacă de aici, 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 se adună informații. Dar la o lectură închisă nu contează. Asta este o alegere pe care eu o fac tocmai pentru că vreau să dau cât mai multe informații concrete, da? Fără să mă lâlâi și să tot... alea sunt de regulă mult mai folosite în lecturile personalizate, în lecturile în care persoana este lângă tine și poți comunica cu ea și te poate întreba. Asta una la mână, vis-a-vis de ideea că merg cu perdea, dragilor, nu merg cu perdea. Există o etică profesională a tarotistului pe care unii o respectă, alții nu, este strict problema lor, dar sunt lucruri care, în momentul în care tarotistul le vede și care consideră că încalcă, sunt niște baze stricte pe care un tarotist n-ar trebui să le încalce, pe care nu le voi comenta acum, dar chiar dacă ar vedea, să zicem, una din aceste lucruri pe care țin de etica profesională și pe care n-ar trebui să le încalce, pur și simplu nu le spune, dar nu le ia cu perdea. Sper că m-am făcut înțeleasă, doamna Georgeta. Eu, personal, sunt un caracter care nu-i place să merg cu perdea. Sunt cei care mă urmăriți deja, poate s-a nimerit, nu știu, poate chiar și la zodia voastră să fie situații în care să trebuiască să vă spun, domne, uite, aici ați greșit, aici ar trebui să vă mai gândiți, pentru că nu o să stau lucrurile chiar așa.
Asta pentru că îmi place să spun lucrurilor pe nume, e adevărat, într-o manieră frumoasă, asertivă, dar o fac. Nu merg cu perdea, pentru că eu nu sunt aici să vă spun decât ce vor urechile dumneavoastră să auziți. Cărțile de tarot, mulți le iau ca pe ceva condamnabil, ca să zic așa. Ele nu condamnă pe nimeni, nu obligă pe nimeni. Cărțile de tarot sunt un instrument de a vedea ce posibilități există în funcție de energiile care există. Și cam atât, dar deciziile vă aparțin în totalitate și ne aparțin în totalitate, aici incluzându-mă și pe mine. Da? Eu sper că am lămurit-o pe doamna Georgeta și poate și pe alții care ați avut probabil aceeași nedumerire. Acum, haideți să mergem mai departe și să închidem această mică paranteză. Haideți să vedem care este energia voastră. Energia voastră, dragilor, nu știu la care legătură cu numărul 29 sau cu numărul 11. Dar ne vorbește despre o situație în care tu te gândești poate mai mult la trecut. Există o tristețe profundă, posibil, care, într-un fel sau altul, e ceva care nu te ajută să te bucuri de viață. Nu știu, suferiți poate după cineva într-un mod atât de profund în care uitați poate să vă mai bucurați de viață. Se spune, cred că e un obicei, nu știu dacă prin America de Nord, posibil și prin alte locuri, ce mi-aduc eu acum aminte, în care în momentul în când cineva moare, cineva pleacă din această lume terenală și se duce într-o lume astrală, în memoria sa, pentru ca cel care rămâne în urma sa, într-un fel sau altul, să-și aline durerea și să poată să meargă înainte cu propria ei viață, se sădește un pom. Și sunt zone în care efectiv sunt o grămadă de pomi sădiți, dar fiecare pom are un nume. Această carte, de fapt, vine oarecum cu această idee pentru a, în momentul în care te gândești frecvent la o persoană care nu mai se află în această lume terenală și gândul tău este unul clar trist, energia ta este una tristă, atunci nu vei face altceva decât efectiv să zicem, imaginativ, gândiți-vă că îl dezgrop de fiecare dată și de câte ori plângi, de câte ori te întristezi, practic e ca și cum nu-l lași oarecum să se odihnească. Aici vă pot da un exemplu foarte, foarte, foarte real. Când mama mea a murit, eu eram foarte tânăr, aveam 17 ani, efectiv nu vedeam sensul vieții atunci. Și la un moment dat am visat-o pe mama mea care mi-a spus, zice, mami, nu mai plânge după mine că am să mă nec în lacrimile tale. Ceva de genul ăsta. Deci să încercăm să, nu știu, să luăm o floare, să luăm ceva viu, dar care să îl facem în memoria celui care nu mai este, în așa fel încât să-l simțim mereu aproape. Probabil că și cei care au făcut treaba cu pomii, da, în afară că contribuie foarte mult din punct de vedere ecologic, ca să zic așa, da, mai ales la cât să taie în lumea asta, dar le face foarte bine din punct de vedere intern, emoțional, le face foarte bine. Bun, haideți să mergem mai departe și să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în perioada 24-30 noiembrie. Să vedem. Este un pachet de cărți de tarot foarte lucios și se lipesc efectiv cărțile între ele. Îmi place foarte mult, e pădurea mistică, așa se numește, tarotul pădurii mistice. Și o să vedeți că avem și un oracol al pădurii mistice.
Dar noi hai să continuăm lectura noastră și să vedem. Deja 2 arcane majore, dragii mei. Nu cred. 1, 2, 3, 4 arcane majore. 4 arcane majore. Această săptămână pentru voi va avea o anumită importanță. Și haideți să începem cu începutul. Dragilor, voi aveți un, nu știu, un cel, o dorință. Vreți ca anumite lucruri să înceapă să curgă, să înceapă să aibă o anumită fluiditate, ca să zic așa. Sunteți într-o perioadă în care ceva e posibil, sau cineva, mai bine zis, să vă, cum să spun eu, să vă facă un pic mai, nu știu, mai modești, mai timizi. Este un sentimentalism pe care îl vedem și din energie. Este un exces, aș spune, poate de inocență. Poate că sunteți mult prea îngăduitori în această perioadă și această regină de spade, nu știu, zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsători, îmi spun că este posibil ca ceea ce vă împiedică într-un fel ca lucrurile să fie un pic fluide, să funcționeze normal, iar voi poate să vă recăpătați speranța vis-a-vis de ceva sau să fiți voi mai sentimentali. E posibil ca lucrul ăsta să nu poată fi lăsat să iasă la suprafață, tocmai din cauza acestei energii, care este o energie, poate să fie reprezentată de vreun șef, de vreun asociat sau cineva din zona voastră cea mai apropiată, dar este cineva foarte dur. Este cineva care are așa ca o mână de fier și eu aș spune că nu le are cu partea asta sentimentală, cu emoțiile, nu prea. E o energie care nu prea se interesează foarte tare de acest aspect al vieții și care, într-un fel sau altul, e posibil să vorbim și de o dorință de suflet pe care voi o aveți, pe care voi vreți să vă îndepliniți, doar că blocajul apare de la această energie. De la această energie care poate fi reprezentată de altcineva, de o altă persoană sau în situația în care voi, de exemplu, aveți un ascendent într-o zodie de aer, poate fi reprezentată chiar de voi. De ce spun acest lucru? Pentru că aici se combină partea emoțională cu partea rațională. Regina de spade este renumită pentru severitatea sa, pentru faptul că, cum să spun eu, are o gândire foarte severă și imparțială și foarte logică și de multe ori atunci când își impune punctul de vedere, inspiră oarece teamă, da? Are o comunicare foarte directă, nu se apleacă sau nu impresionează așa de tare lucrurile astea care țin de sentimente, de emoții. Și atunci dacă voi aveți un ascendent în această zodie, e posibil ca tocmai această rațiune, această gândire logică să vă împiedice să vă manifestați și partea asta mai sensibilă care se află în interiorul vostru. Bun, mergem mai departe. Care este gândirea voastră, da? Sau ce așteptări aveți voi? Probabil că așteptările voastre, nu știu dacă zodia Pești vă spune ceva și dacă tot a venit vorba de zodii, haideți să vedem. Avem aici odată Vărsător, aici avem alte zodii de aer, Balanță, Gemeni, avem Taur, se repetă încă o dată zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, avem Berbec și aici avem zodia Pești. Bun, deci, dragilor, care sunt gândurile voastre? Gândurile voastre în acest moment sunt un pic, cum să spun eu, un pic neclare.
există ceva stagnant în viața voastră, există o anumită temere sau o anumită confuzie, dar în același timp luna ne poate vorbi de această tristețe, de această melancolie, în care nu știți exact, parcă nu mai simțiți altceva decât tristețe posibil. Cumva sunteți într-un moment în care intuiești oarecum cam ce ar trebui să faci, cam ce drum, pe unde ar trebui să o iei, dar există totuși o anumită temere. Există o anumită teamă de lucrurile poate neclare care sunt în acest moment în viața voastră sau pur și simplu tocmai din cauza acestei melancolii, din cauza acestei tristeți, nu sunteți capabili, cel puțin nu în acest moment, să vedeți situațiile și lucrurile cu care vă confruntați într-o manieră cât mai limpede. Ce ar trebui să vă dați seama sau ce ar trebui să vedeți? Un 3 de monede, dragilor, ar trebui să vedeți că voi aveți, cum să spun eu, o anumită abilitate, o abilitate de a lucra cu ceilalți. Și cred că ce este cel mai important de a-ți da seama, de a înțelege, este că colaborarea este importantă în această săptămână. Da? Așa că pentru a concretiza un anumit proiect, pentru a merge înainte cu ceva ce tu îți dorești, e nevoie de colaborare. E nevoie și de alte persoane care să te sprijine. Ce te poate sprijini sau ce te poate ajuta? Pe aici este simplu, ori o altă energie din aceeași zodie cu voi, da? Cineva mai în vârstă, cu o autoritate, dar cam cu aceleași înclinații ca și voi, sau pur și simplu voi. Voi vă puteți ajuta pe voi înșivă. Voi vă puteți sprijini pe voi înșivă. De ce? Pentru că ca și o caracteristică importantă a zodiei Berbec este tocmai organizarea, acea, cum să zic eu, acea ordine, acea structură pe care voi o aveți în momentul în care faceți lucrurile. De asemenea, voi impuneți un anumit respect tocmai prin atitudinea pe care voi o aveți. Deci aveți aceste abilități și dacă este să vorbim de ce ar putea să te sprijine în această săptămână, sunteți chiar voi, să redeveniți voi, să ieșiți cumva din această stare care, sinceră să fiu, nu prea vă caracterizează pe voi, ca și zodie fiind o zodie de foc, dar, după cum bine știm, fiecare persoană nu trebuie să ia în calcul decât unde are soarele, da? În cazul vostru, în Berbec. Trebuie luate în calcul mai multe aspecte astrale, da? Asta diferă în funcție de fiecare hartă astrală pe care o are fiecare dintre noi. Dacă ai un ascendent, de exemplu, un Rac, și tu ești ai soarele în Berbec, automat și ascendentul ăla își va spune cuvântul, da? Și atunci vei lua caracteristicile, anumite lucruri importante din caracteristicile Racului. Ne mergem mai departe și haideți să vedem ce vine către voi în această săptămână. În această săptămână avem Împărăteasa și un Cavaler de Spade. Dragilor, vis-a-vis de acest, avem zodia Taur și zodii de aer încă o dată, Gemen, Balanță sau Vărsător. Trebuie să vă spun că apare cu Împărăteasa o stimă de sine mult mai bună, un interes mult mai bun vis-a-vis de voi, de cum arătați voi. Poate să apară un interes în a vă, nu știu, îmbrăca altfel, a schimba ceva,
din fizicul vostru, indiferent despre ce vorbim vis-a-vis de fizică, schimbi poate coafura, frizura, nu știu, faci o schimbare sau îți dorești o schimbare vis-a-vis de aspectul tău exterior, dar în același timp mai putem vorbi de un angajament și de faptul că într-adevăr realizezi, tocmai de aceea am văzut și cu această energie a împăratului, realizezi că ai nevoie de stabilitate, că ai nevoie de un pic de organizare și că pentru a avea abundență, pentru a avea reușită, este nevoie, cum să spun eu, sunt esențiale ca tu să începi să faci strategii foarte bune pentru tine, pentru a obține ceea ce tu îți dorești, pentru a ajunge să obții ceea ce tu îți dorești. Cum de asemenea putem vorbi de o energie care există deja în viața voastră, o energie care este într-un fel sau altul capabilă să vă ofere ceea ce voi căutați, acea stabilitate, acea organizare. Și cavalerul ăsta de spade este o hotărâre a unei energii care știe, are nu știu de ce, dar are certitudinea că nu va pierde. Posibil să vă dea un pic peste cap această organizare, această structură stabilă, cineva care este foarte critic și de obicei pus mai mereu pe scandal așa, și asta numai din prisma faptului că ori are o incapacitate de a simți afecțiune, de a simți compasiune, ori pur și simplu conversațiile cu această energie sunt foarte directe, iar asta de obicei nu este ceva peste care voi să treceți oarecum foarte ușor, deveniți destul de impulsivi, dar trebuie să vă spun că este trecător. Probabil că veți avea o conversație cu cineva care să vă zdruncine un pic starea asta de spirit, ca să zic așa, dar din câte văd eu aici, mai ales cei care aveți un ascendent în Taur, veți trata lucrul ăsta cu așa o mare indiferență de nu se vede. De nu se vede. Este cineva așa mai cu chef de scandal. Cum de alminteri mai putem vorbi, tot vis-a-vis de acest cavaler de spade, dacă nu sunt energii, da, putem vorbi de situația în care pentru ca voi să obțineți această stabilitate, această organizare, va fi nevoie de un plan. Va fi nevoie de un plan bine structurat, bine pus la punct, în așa fel încât lucrurile să meargă înainte. Dacă nu aveți un plan, nu vă grăbiți ca fata mare la măritat, pentru că de obicei lucru făcut în grabă și negândit nu prea iese bine. Haideți să vedem și un mesaj pentru voi, dragilor din Berbec, în perioada 24-30 noiembrie. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Berbec. Avem două chiar. Ia să vedem. Avem așa, tu decizi. Atunci când tu dăruiești din libera ta inițiativă, energia ta se extinde. Dacă tu decât dai, pentru că trebuie să dai fără ca tu să simți nimic în interiorul tău, atunci te vei simți că ești drenat de energie, pustit oarecum. Și aici spune că încearcă să dăruiești din inimă. Este de fapt un îndemn de a, în momentul în care dăruiești ceva, în momentul în care dai cuiva ceva, indiferent că vorbim de obiecte sau vorbim de emoții sau vorbim de situații,
în care trebuie să dai ceva. Una e când dai, hai să dăm un exemplu practic. Te duci la, și cel mai bun exemplu cred că sunt cu banii, că e în interesul la toată lumea. Te duci și plătești lumina. Păi n-ai să te duci să plătești lumina când dai banul din buzunar și vezi cât plătești. Logic că cred că singurul sentiment e de părere de rău, că altceva nu ai ce să... Da? L-ai dat că trebuia să-l dai. Da? Pentru că dacă nu o faci, există consecințe și de obicei nu sunt consecințe, sunt consecințe negative. Dar făcând la polul opus, a dărui cuiva o vorbă bună, un obiect din suflet, pentru că asta îți dorești. Nu ești obligat să o faci, asta îți dorești. În momentul în care o faci și vezi bucuria în ochii celuilalt, se întâmplă ceva în interiorul nostru. Cam asta este ideea. Ceea ce dăruim, mai ales că se apropie și luna cadourilor acum, da, în decembrie, ceea ce noi dăruim și intenția cu care o facem contează foarte mult. Și probabil că în această săptămână este un moment bun în care să poți dărui din inimă și să simți lucrul ăsta și să simți energia care te umple în momentul în care faci poate o faptă bună sau ajuți pe cineva sau nu știu, să o faci din suflet. Iar asta te hrănește, din punct de vedere spiritual, te hrănește. Da? Tu decizi dacă acest lucru îl faci pentru că trebuie, pentru că bănuiesc că este o situație în care, eu am dat exemplu cu banii, dar e posibil să nu fie chiar neapărat vorba de bani. Poate să fie vorba de cu totul altceva. Cert este că tu decizi dacă o dai pentru că trebuie, dăruiești dacă trebuie sau pur și simplu pentru că asta simți să faci. Și aici mai avem un mesaj care ne spune exact așa cum ești. Cel care întotdeauna este nesatisfăcut de prezentul actual, niciodată nu va avea un viitor mai bun. Dăruiește-ți ție permisiunea să simți, să te simți mulțumit chiar acum și chiar aici. Este de fapt un mesaj în care ți se spune că suntem oameni și greșim și nu putem fi perfecți și trebuie să ne dăm seama că atunci când greșim, asta este, învățăm din lecția respectivă, dar nu trebuie neapărat să fim mereu supărați pe noi înșine. Uite, dacă făceam așa, dacă dregeam așa, nu. Să știți că nimic nu e întâmplător în viață. Și din punctul meu de vedere, coincidențele nu există. Tot ce se întâmplă cu un scop. Așa că dacă trebuie să treci, poate printr-o anumită situație, e pentru că tu de acolo trebuie să înveți o lecție. Nu trebuie să ne facem tot felul de gânduri negre vis-a-vis de noi înșine, da, poate chiar atunci când perpetuăm în greșeală, atunci da, dar în general ai greșit, asta este, acceptă-te fix așa cum ești, învață din greșelile tale și mergi mai departe, pentru că viața de fapt este o călătorie în care important este drumul și nu destinația. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru această ultimă săptămână de noiembrie. Eu vă mulțumesc pentru atenție, sper că am putut să vă fiu de folos. Mulțumesc tuturor pentru like-uri, comentarii, distribuiri. Invit pe toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă îndepliniți cei 3 de dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat sau dacă mai doriți să vedeți acest gen de lecturi și felul cum le interpretez eu, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, iar desigur clopoțelul nu uitați să-l activați, el vă va trimite notificări atunci când eu public lecturi noi.
Până data viitoare, când ne vom revedea la lecturile generale pentru luna decembrie, pentru luna decembrie, eu vă doresc o săptămână minunată, o săptămână blândă, caldă cu voi și cu cât mai multă liniște interioară. Așa că până la o nouă revedere, numai bine și să fiți iubiți!